Te-ai întrebat ce înseamnă credință? Te-ai întrebat ce înseamnă a avea credință? De multe ori doar spunem, eu cred în Dumnezeu. Acolo, în interiorul meu, e Dumnezeu. Dar poate fi Dumnezeu în locuri murdare? Să te gândești mai bine dacă spui asta. Poate fi un om așezat atunci când face numai nelegiuiri? Poate fi un om care se împotrivește lui Dumnezeu, prietenul său? Dacă omul e mândru, Dumnezeu îi stă împotrivă și dacă se zmerește, Dumnezeu stă alături, întotdeauna. Dar asta e în ziua de azi. Noi credem că știm ce e aia credință, însă n-am aflat. A crede nu e de ajuns și chiar nici nu înseamnă credință. A crede înseamnă să crezi în cineva pe care nu l-ai văzut. L-ai văzut pe Dumnezeu? Nu. Dar a avea credință înseamnă a avea o legătură prin stare, creată în timp. Sau mai bine zis, a încerca să empatizezi cu orice durere a unui om, a încerca să iubești orice om, a respecta ceea ce a lăsat Dumnezeu. De acolo se naște credința și începi să simți ce înseamnă credința, nu să spui că eu cred în Dumnezeu. Dar totodată la sfârșit vine și acel cred cu adevărat când spui eu cred în Dumnezeu, vine și acel adevăr când tu chiar crezi. Dar până atunci ești anapoda. Doamne ajută!